Privirea mea e țintă fixă jos pe buckshot. Hai, dă-te mai aproape de mine, closer. Ardă pe zizla, uite cum tremur, bă, cu tremur, mai ceva ca friza. Te-a luat rău, că ți-ai după fundul tău. Prin hublou, te privesc tablou, te pică soul. Când ai plecat din casă, ai plecat cu un singur gând să dai, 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 până, până la no disrespect, I can't be breau acum, cum dăm foc la rifa ca să iasă pum. Iar pune-mă bălgar cu ce-ai mai bun Învârte bine, cu mișcări feline, ca să iasă pâine, arătăm că te ține. Stai pe rhythm ca la rodeo, mama please, sunt focus doar pe basul tău. Că o să-mi intri pe sub piele, că dai bine din fund pe rap, nu și pe manele. Suntem pe același film, ne privim fără perdele. Eu aduc sticla de vin, cu vino cu floricele. Cică cichitai pe balansul de baciata, băiete, ca Jackie Chan din ceață iese ceata de fete. Azi se anunță mare meci, ne trecut Nadia Comăneci. Doamnelor și domnilor, Carasibo Music. Încă o dată, Caira, pe București 2014, România. Eroi în devenire, cu fiecare privire, condamnați la fericire, din nou și din nou și din nou, cu vise trase în indigo. Când focul dispare și nu se mai urcă fale, cine boare crezi că mai rămâne lângă tine în picioare. În afară de noi ăștia ultimii pionieri care au defilat pe stadioane, în piept avea cu soane, dar și o inimă mare. Hoinăream prin cartiere, imediat ce scăpam pe ghiozdane, bibelouri și praf se adunau pe televizoare. Și noi învățam să devenim oameni, nu doar persoane, nu reflectoare, doar diamante sclipitoare în soare. Noi suntem ultimii, deci după noi potopul, sau suntem primii care o să facem ceva să schimbăm totul. Și schimbăm tonul, că românul nu e bufonul care face Europa să râdă jucându-și cu minte rolul. M-am născut român la umbra unor mari titani și mari tirani au întâlnit o mână de intani.
Poate că vom fi ultimii, dar vom fi primii. Stă scris în Evanghelii, nu-s dubii, stă scris în inimi. Am crescut în cel mai frumos loc de pe pământ, mângâiați ușor de un soare blând.